Ce petrece frumoasă, nu-i așa? Este minunată. Dar n-avem muzică. Oh, chiar așa. Mă duc eu să mă uit să văd dacă avem niște muzică în casă. Așteaptă-mă, vin imediat. Și dacă nu o să găsesc, va trebui să mergem la casa de discuri. Și dacă e închis... Hei, și dacă e închis... Mai jos, bunică, mai jos! Hai! Aproape am ajuns, bunică! Haide, nu! Hai, tot mai jos, am ajuns! Ai luat? Gata, poți să mă tragi! Tot mai sus, bunică, tot mai sus! Hei, stop! Poliția! Oh, nu, poliția, bunică, ce ne facem? Aruncă cu discul în el! Aruncă cu discul! Gata, bunică, trage! Am reușit! Gata, albăstica, am găsit un CD-ul. Ce păcat! De ce? Nu mai contează.